Bună! Haide să-ți spun un secret. Știai că corpul tău nu uită, mai exact subconștientul tău, mai ales de la vârsta de la 0 la 7 ani, sunt acele traume care acel copil interior al tău absoarbe totul ca un burete? Ce trebuie să faci tu? Știu că este greu și mie mi-a fost la rândul meu, pentru că nu mi-aminteam nimic din acea perioadă, dar lucrând cu mine prin cursurile de creștere personală, mi-am dat seama cât de eficient poate fi pentru a elibera acele traume ale copilăriei și totodată pentru a putea elibera și toată durerea care o duceam și încă o duc pe umerii mei. Pentru că știm prea bine, avem până la 7 generații, dacă nu chiar și mai mult. Și de ce copiii noștri să ducă acele greutăți ale noastre și a celorlalți antenați ai noștri